ziua toată lumea, o să ne jucăm Pixel Gun. Nu mulți știu ce e asta. Este un joc, o să vedeți pe viitor când o să mă joc. Și da, e foarte fain. Și vreau să vă spun, sper acum să strângem peste minim 10 like-uri. Dacă aș putea, sunt fericit. Ok, hai să începem să ne jucăm. Revin când mi se încarcă toată asta, că nu ar trebui să aștept atâta. A rămas blocat la 90, revin acum. Gata, așa arată. Nu știu. Ok, uitați-vă la intrarea din intro-ul ăsta. Ok. Așa. Ale de mă joc! Dar nu poți să mergi pe hartă, Scuzați-mă că o să vorbesc sora mea și o să mă întrebe pe puțin, dar asta este. Sper că nu vă deranjează, să mă iertați dacă vă deranjează. Ce? Vă rog, dacă mă puteți ierta. Dar cum să pici așa de bune arme? Ia, hai să pun. Le pun acum. Pe bune. Hai să vedem ce credeți că îmi pică. Sper că 4. Nu 4, de fapt. Ok, ieși puțin de aici. Că eu vreau arme, mai bine zis. Nu de aici. Am uitat de când nu mai m-am jucat. GIF. Stai că mă... Aparent reclama aia a fost schimb și nu mi-a dat. Deloc. Ba, uite aici. Vorbește sora mea cu iubitul ei. Iubitul cheamă Paul. Mă aude că sunt în cameră la ea. Îmi să speram că o să fiu aici vizualul. Ok, am revenit. În sfârșit te-am închis după o oră de zile. După 3 ani. Am închis. Ce? Cum faci? Nu e asta, bă, că era una foarte bună. Aici era. Uite asta. Uite asta. Aia era. Bă, unde e aia? Sunt și mie că mi-a picat. Văzut și voi că mi-a picat. Ioi. Place. Haideți să jucăm. Banii sunt ai mei. Cine vrea Squid Game? Eu da. Haide. Să dăm o rună de asta perfectă. Green light, red light. Ok. Squid Game. Uite moartea acolo, cum stă la pământ. Am revenit, trebuie să-mi suflu nasul și acum nu știu cum se joacă. Red light, green light. Ba știu, da, când începem. O să revin când începem. Pa! A fost nevoit să intru pe alt. Măcar ăsta o să intri instant, măcar. Țineți-mi pumnii să intri. Știi ceva? Hai să dăm o rundă normală de asta. În sfârșit. Nu mai ne jucăm de like, green light, poate la final. Și vreau de acum să vă spun că are 30 de minute în videoclipul al meu. Nu vreau să mai dăm puțin. Mitralieră. Ochi în 4. Păcei cu numele roșii. Uite. Nu. Nu l-am prins. Uite-l cum stă acolo. Nu. Mănâncă prin gură. Așa, bravo. I-am dat, am omorât. Nu, pleacă, așa. Uaaaa, dă. Ce-mi dă? Nu știu.
Hai, dau cu sniperul. Am dat eu înainte să-mi tragă. Hai să merg la luptă ca lumea. Unde sunteți? Dacă ești fost. Nu mă așteptasem nicio. La fix era aproape de la. Ia fiți atenți că aici e loc bun de sniper. Să mor toată ziua până ajung, că ăsta e un loc foarte extrem de bun pentru sniper. Chiar nu știu ce să zic. Cel mai bun loc. Stai. Dai. Da puțin. Ok, acum începe nebunia. Parcurs pe nori. Așa de sus am ajuns. Văd. Doamne. Da, pe asta. A luat-o ea. De-aia aveam noi atâta chiluri. Era ea care trăgea peste tot. Bă, dar pierdem. Stai, nu știu unde e. Unde? Ha. Bam! Nu câștigei. Le-am dat-o la ăla. De tot e câștig, mă. Da, e bălui, ok. Așa. Deci așa se cam joacă, dar nici în halul acesta de se joacă. Ok, mi-e cam frică. Vorbește sora mea. Ce mi-a dat? Ce mă speriasem puțin. Hai la luptă, mă, cu luptă. Așa, bravo. Na, hai. Nu mai am nicio viață. Rapid, heal-ul ăsta. De unde suntem? Dincolo, ce pisică urâtă e! Mor! Fugi, mor.
Putem și noi să avem un kill bun, așa zice. De ce? Deci noi omorâm. Și nu ne dă nou kill. Ne dă lor. Uite. De ce? Am schimbat echipele. De ce? Ce de cresc lor? Deci. Hani, ya. Sugar bun. Hani. Bunlar sugar bun. Hani. Da, am omorât ceva. Dar nu, de ce nu mi arată că se face? Ah, m-a prins. Da. Uite și fugeau. Nu pot să cred. Am pierdut. Dar cum adică? Deci ați văzut și voi. Noi efectiv luam și le dădeam lor kill-urile. Dar vedeți și voi, nu? Doamne! Ferește! Hai să vedem ce găsesc. Chest. Sperăm că o să avem de-astea bune. Da. Eu o să revedem un Roblox puțin. Până atunci, imediat să vedem ce-mi pică din chest. Ce? Pe bune! Hai! Wow! Hai să vedem! Ce? Ce bună e asta? E de level 19! Bă, de 11. Îmi revin. Scuzați-mă acum.